Și pe aici începe să urce. Aici începea cremaliera. Tronsonul cu cremalieră de la Bucova. La 1000. Belvedere. Și tot urcă, tot urcă. Mai îndreaptă terenul, să nu e așa declivitate așa mare. În continuare. Da. Și avem o sfoară. Continuăm mai departe. Da, taci. Continuare mai departe pe terasament. Cimitir, avem și cimitir aici. Terrasamento.
terasamentul. Cred că era o cruce. Bănuiesc că mergea încolo terasamentul. Mergea ocolește un pic. Tot înainte. Da. Alt podeț refăcut. Mă. Wow, ce frumoase peisaje. Merită pozat. Aici nu e așa care abruptă, ci mai și pe aici iarăși urcă terasamentul. Bucova, Cara Severin.
Halta porților de fier ale Transilvaniei. Aici are o cruce și cam atât.